Bun găsit, dragii mei, așa ca de Moș Nicolae și Moșul v-a pregătit dumneavoastră o surpriză și o să vedeți imediat despre ce este vorba. De fapt, cred că mulți dintre voi au citit pe ecran, este vorba despre Cupa de Ansart, deja o obișnuință pentru Târgu Mureșeni și nu numai, pentru că vorbim mai degrabă de o competiție națională și cu multă prezență și în ceea ce înseamnă partea internațională. 9 decembrie va fi exact sâmbăta aceasta și îmi face o deosebită plăcere să o am alături de mine pe președinta CSD Ansart, Șomodi Cotălin, totodată și organizatorul competiției. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și felicitări ca de fiecare dată, mai ales că este vorba de o ediție jubiliară, am înțeles. Așa bine. Este a 10-a ediție? A 10-a ediție, da. Alături de TTM Mureș. Mulțumesc și de alți parteneri, dar chiar ne simțim bine că am fost alături de dumneavoastră în toate aceste ediții. Ziceam înainte să intrăm în direct că de fiecare dată sau în fiecare an vă întreb, până să afle telespectatorii toate informațiile, cum este așa pe ultima sută de metri? Da, iar dumneavoastră spuneți. Întotdeauna ultimele zile sunt foarte pline, avem foarte multe lucruri de pus la punct, care mai înainte nu se pot rezolva, dar stăm foarte bine cu organizarea. Sâmbătă o să fie un eveniment foarte frumos, cum este a 10-a ediție. Ne străduim să organizăm ca atare. Le luăm așa cu pași mărunți, cum se spune la noi aici în Târgu Mureș și nu numai, astfel încât telespectatorii să știe toate detaliile și cum să facă să participe la această ediție a 10-a Cupei de Ansart, un regal al dansului și nu numai, un regal al eleganței și al frumuseței. Să le luăm pe rând. Deci sâmbătă 9 decembrie, la ora cât? La ora 8:30 vom începe competiția. Toată competiția cuprinde 35 de competiții pentru diferite categorii de vârstă, pentru diferite nivele de calificare, cum ar veni de la cei mai începători denumiți debutanți în dans sportiv, până la cei de nivel open, adică de cel mai înalt nivel. Aici, fiind vorba de o competiție națională, vor participa perechi de nivel înalt. Aceste perechi o să evolueze în după masa concursului, în cele patru programe în care se desfășoară competiția. Vor evolua de la copii, începând de la 4 ani, până la seniori, peste 35 de ani. Da, foarte multe persoane care au fost implicate de-a lungul timpului în această competiție. Ne puteți spune cluburile sau nu neapărat un număr, estimați un număr de dansatori, bine le spun? Da, de obicei estimăm cam competițiile care au fost în zonă, cam știm că în medie 150-160 de perechi se prezintă la o competiție de o zi, deoarece concursul ține de dimineața până seara la ora 10, astfel încât preconizăm un număr de 150-160 de perechi. Nu am zis locul, foarte important. Da, locul, anul acesta suntem găzduiți de Universitatea de Medicină și Farmacie, au o sală foarte frumoasă și ne-au lăsat să ne desfășurăm acolo activitatea. Este o sală multifuncțională, foarte bine pus la punct și, de fapt, ei sunt și parteneri în organizarea competiției noastre. Deci sâmbătă, dragi telespectatori, de la 8:30 până la 22, regal al dansului, al eleganței, la sală la UMF. E bine? Așa este. E bine. Despre intrare, ce le putem spune telespectatorilor? Da, intrarea este cu bilet. Biletele se pot procura la fața locului. Biletul costă 15 lei pentru adulți. Copiii până la 9 ani au gratuitate. De la 10 ani până la 18 ani, 10 lei biletul. Iar la fel, pensionarii cu prezentarea cuponului de pensii, 10 lei. Trebuie să se grăbească sau se pot face și online aceste... Nu, numai la fața locului. La fața locului, da. Așadar, când ați ajuns cu copil, cu bunic, cu cine doriți dumneavoastră, achitați această taxă și puteți să participați. Intrarea este, mă gândesc, odată ce lua biletul pe toată ziua. Exact, toată ziua vor primi niște brățări cu care poate să iasă, da. Deoarece după masa de la ora 7 va fi, de fapt, deschiderea oficială, în care o să fie și niște momente surpriză de show-uri. Dar să vedem dacă îmi spuneți puțin mai încolo. Și atunci, cine vine și înainte de masă și vrea să revină după masa pentru deschiderea oficială, poate să intre cu aceeași bilet. Să înțelegem că va fi o parte dedicată concursului, nu? Cea de la 8:30 până la
19, ați spus, concursurilor de la debutanți. Da, până seara o să fie concurs, nu mai este întotdeauna în competiție o deschidere oficială, când toată lumea mai spune un cuvânt de deschidere, sunt aceste momente de show. Că veni vorba despre momente de show și surprize, pentru că eram convins că fiind a 10-a ediție pregătiți ceva. Nu știu dacă vreți dumneavoastră să ne spuneți măcar unul sau două, dacă nu pe toate. Da, eu pot să vă spun, chiar în fiecare an am obișnuit publicul Târgu Mureșan să vadă perechile cele mai valoroase ale clubului. Așa vom proceda și anul acesta, însă chiar cea mai valoroasă pereche a clubului, Moldovan Paul cu tătar Cristina, nu o să fie acasă, pentru că ei au obținut o calificare la Final Grand Slam în Shanghai. Ei au parcurs toate cele 5 competiții Grand Slam și fiind că au fost în primii 12, s-au calificat la acest Final Grand Slam, iarăși e prima pereche din România care a obținut această calificare. Suntem foarte mândri de voi, de ei, și exact în data de 9 decembrie se desfășoară această competiție, deci pe ei, de data asta, nu o să vadă publicul Târgu Mureșan. Dar în această deschidere, Fodor Norbert cu Vasileco, o altă pereche foarte valoroasă a clubului, vor prezenta show-uri de dansuri standard, iar în jur de 130 de copilași din pepiniera clubului vor avea și ei un moment de show. Respectiv, în calitate de invitat special sunt cele 5 perechi de la Building Bridges Dance, acea formație mai inedită, unde unul dintre dansatori este în cărucior cu rotile, deci este cu handicap, iar partenerul sau partenera dansează în picioare. Acolo fac voluntariat și facem spectacole cu grupa respectivă. Mi-am notat și aici pe Piniera și o să vreau să revin puțin mai târziu, pentru că întotdeauna ați fost cunoscută ca și o, să zic, căutătoare, dar în acel timp și modelatoare de talente și vreau să îi puneți la curent, dacă tot v-am prins acum, pe telespectator și cu asta. Dar până atunci, pentru un novice, deci pentru o persoană din Mureș care n-a mai fost la această ediție, probabil înseamnă doar dans, nu știu, sportiv, dans modern. Aș vrea să le explicați puțin, nu știu, categoriile, felul în care se desfășoară competiția, deci câteva lucruri din culise, astfel încât să înțeleagă exact despre ce este vorba. Ci nu o să fie 130 de persoane care dansează într-un anume fel, după un anumit tipar și este jurizat ca atare. Așa. Deci, dansul sportiv are două secțiuni. Secțiunea standard, respectiv secțiunea latino. Fiecare secțiune conține 5 dansuri. Dansurile standard, valsul lent, tango, vals vienes, slow foxtrot și quickstep. Dansurile latino, samba, cha-cha, rumba, pasodoble și jive. În funcție de categoria de vârstă la care concurează copiii, respectiv nivelul la care sunt începători, mai avansați și mai avansați și foarte avansați, sunt categorizate în felul următor: debutanți, precompetiționali, clasa hobby, E, D, C, B, A și clasa S. Sunt multe clase și în funcție de participarea la competiție, ei adună niște puncte, astfel ei încet, încet avansează în clase superioare. Și atunci, fiecare organizator de competiție își propune un anumit număr de competiții. Astfel, noi am organizat mai mult pentru sportivii care avem noi, respectiv ce este în zonă, în Ardeal. Astfel s-au adunat 35 de competiții, unde se începe cu calificările prima dată. De exemplu, dacă la o categorie de vârstă și nivel, să spun de exemplu un hobby 10-11 ani, se înscriu, să zicem, 12 de perechi, înseamnă că este semifinală și se dansează acolo la clasa hobby 4 dansuri din cele 10 și se califică în finală 6 perechi, chiar în finală iarăși dansează și atunci arbitrii acordă locuri de la 1 la 6 sau 1 la 7, depinde câte perechi se califică în finală, iar astfel se desemnează câștigătorii. Și așa procedăm la toate 35 de competiții. Sunt unele clase și categorii de vârstă unde sunt mai mulți sportivi, sunt clase mai mari, mai superioare, unde sunt mai puțini sportivi. Premierea se va face deodată la final sau după fiecare? După fiecare program, deci avem 4 programe și la finalul programului se premiază finala.
Bun, și asta nu înseamnă că cei care sunt premiați sau părinții sau rudele nu pot să stea în sală, să urmărească mai departe. Ba, ei poate să rămână până diseară. De obicei, cei care vin din alte orașe și nu mai trebuie să concureze după masă, de exemplu, atunci ei de obicei pleacă și vin alții și tot așa publicul, de fapt, se schimbă de la program la program. Cei 130 de copilași mici care vin din pepinierea clubului, ei vor prezenta un show împreună, îmbrăcați ca moști Nicolae și Mafioșe. Da. Adică și mai devreme și mai târziu. Și mai târziu, da, între. Un miculaș întârziat. Foarte bine. 130, vorbeați despre pepinieră și aici am vrut să vă întreb câteva lucruri. Cum stăm? Adică eu zic cum stăm ca Târgu Mureșeni, dar de fapt mă refer la dumneavoastră, pentru că dumneavoastră sunteți acolo în față. Cum stăm cu copilașii, cum le spuneți dumneavoastră, cei care până la urmă o să fie viitorul acestei categorii și acestei activități, da, pe care o organizați? Copilași avem, mai mult fetițe, este o problemă. Băieți, generală. Băieți, fuga mare, da, la dance art, pentru că auziți că sunt fetițe. Da, în general este o problemă peste tot, pentru că nu știu de ce părinții băieților consideră că dansul nu este destul de bărbătesc, dar deși eu cred că este cel mai bărbătesc. Foarte bărbătesc. Deoarece dansesc cu o domnișoară și mai bărbătesc nu poate să fie, da, nici fotbalul. Dar mă rog, totuși, eu cred că clubul nostru stă destul de bine. Avem perechi care promovează încet, încet în clase superioare. Normal că ne-ar prinde bine mai mulți băieți să putem crea perechi care să ne prezinte și pe viitor, dar eu așa zic, întotdeauna apar cei care sunt pentru acest sport și au această soartă. Foarte frumos ați spus. Oricum, mă amintesc câteva detalii, așa îmi spuneați despre mulți dintre sportivii dumneavoastră și de felul în care i-ați pus în perechi, care sunt sigur că lucruri pe care o să le faceți în continuare. Dintre toți aceștia din pepinieră, ați observat una, două, trei, patru, da, persoane, da, care, da, se ridică puțin, iarăși vă întreb, asta, da, e chestiune de jurnalism acum. Da, adevărul este că avem perechi care să vină în urma perechilor de top al clubului, atât la secțiunea standard și cât și pe secțiunea latino. Chiar la tineret avem perechi care anul viitor la campionatul național avem speranța și au șanse să se califice și în finală și cine știe acolo ce figură frumoasă să iasă. Iar la categoriile mai mici de vârstă, 12-13 ani, avem perechi care încet cresc și o să intre în topul perechilor din România. Avem și la 10-11 ani perechi noi. Este de unde. Da. Important este să țină de muncă și să aibă sprijin. Cum să vă întreb, această competiție contează ca un punctaj sau în calendarul competițional național? Nu știu dacă bine am întrebat. Da, ați întrebat corect, da. Deci fiecare concurs care este organizat sub egida Federației Române de Dans Sportiv, dacă este de nivel național, se primește un punctaj mai mare. Deci perechile, în funcție de câte perechi depășesc, primesc punctaje. La competițiile zonale, după fiecare pereche depășită, se primește un punct. La competițiile naționale se primesc 3 puncte. Deci este un lucru foarte bun, pentru că astfel perechile avansează în clasă, de la clasă E în clasă D să treacă o pereche, de exemplu, are nevoie de 200 de puncte și 5 calificări în finală. Și atunci, în astfel de competiții organizate în țară, deoarece fiecare pereche își decide împreună cu antrenorul său ce competiție alege într-un sezon competițional și își creează cariera, de fapt își clădește cariera. Da, și culoarul pe mai departe. Jurizarea este făcută de dumneavoastră? Jurizarea este făcută de arbitrii atestați de Federația Română de Dans Sportiv. Fiecare organizator își propune federației un număr de arbitri care trebuie să conțină arbitri de nivel diferit, că și aici suntem clasați de Open, de clasă D, C, A, așa. Și am propus federației, au fost de acord, astfel o să avem în total 20 de arbitri, din care sunt și arbitri internaționali, deci au acest calificativ de arbitraj și competiții internaționale. Eu cred că este o brigadă de arbitri care o să fie cât se poate de obiectivi. Dacă ar fi să alegeți din toată această zi, între 8:30 și 22, un punct culminant care
cum zicem noi, musai, nu trebuie ratat. Cam care ar fi acesta? Deși cred că toată ziua va fi de un alt nivel. Deci, de exemplu, dimineața avem perechi mai începătoare. Acum, cei care vor să vadă de unde pornește dansul sportiv sau vor să ducă copilașii să vadă cum se desfășoară un concurs, cum este la început, sunt bineveniți și acolo, însă după masa, de la ora 14 avem o pauză, de la ora 16 este partea a doua, unde deja intră competițiile de nivel mai înalt. Și atunci, de la ora 7 după masa, e partea asta de deschidere oficială, unde după care se desfășoară după aceea competiția mai departe. Vă întreb de fiecare dată, trebuie să vă întreb și acum, privind așa un pic în urmă, cum vedeți evoluția evenimentului pe care îl organizați dumneavoastră, iată, la 10-a ediție? La 10-a ediție, da. Întotdeauna organizarea în sine începe să devină mai ușoară, adică am căpătat rutină, însă chiar astăzi discutam cu soțul meu, oricât ai avea experiență, tot trebuie să le faci. Deci sunt niște pași pe care trebuie să faci, îți ia timp, trebuie să organizezi, deci îți ia timp și energie. Însă, deja cunoscând foarte mulți oameni în oraș, având aceste parteneriate, cum avem și cu televiziunea Târgu Mureș de ani de zile, este mult mai ușor să organizăm, să discutăm, totul merge mult mai repede. Însă, această experiență acumulată ne va ajuta, cred că, cel mai mult anul viitor, când Asociația Județeană va organiza campionatul României în Târgu Mureș, în 3-4 martie, deci foarte aproape, peste 2-3 luni, este foarte, foarte aproape, este o provocare pentru Asociația Județeană. Noi, fiind membrii acestei asociații, avem chiar foarte, foarte mult de spus și de organizat și de rezolvat. Vrem să fie o competiție care să fie cumva neuitat pentru toată lumea. Sunt sigur că așa va fi, cum au fost și toate aceste ediții, cel puțin la câte m-am participat eu, de fiecare dată ne-ați surprins. Încă o dată, 9 decembrie, adică sâmbătă, Cupa Dance Art, de la 8:30 până la 22:00. Puteți să vedeți, să mergeți și de dimineață, părinții care doresc să vadă ce se face la început, dar asta nu înseamnă că nu poate să participe oricine. Prețurile sunt modice, puteți să vă luați bilet chiar de la intrare, de la 16, neapărat trebuie să fiți la sala UMF. Da, sala UMF. Pentru că dacă nu veți merge, cu siguranță veți avea ce să pierdeți. Provocările majore pentru această ediție, mă gândesc, poate nu este cazul la dumneavoastră, dar în general când cineva vrea să facă bine, în loc să primească ajutor, li se închid ușile. Ați avut și astfel de lucruri sau în general lumea v-a sprijinit? De obicei ne sprijină lumea prin proiectele de finanțare la Consiliul Județean, respectiv la Primăria Municipiului. Am câștigat aceste proiecte de finanțare care ne dă o siguranță cât de cât. Plus, din biletele de intrare, din taxele de participare, putem acoperi cheltuielile și în fiecare an sunt sponsori care se alătură competiției. Normal, fiind o competiție, să zic așa, mai micuță față de un campionat și numărul sponsorilor este mai mic, dar însă campionatul unde vor veni din fiecare oraș al țării, vor veni cele mai bune perechi din toată țara, normal că și sponsorii o să fie mult mai interesați să fie alături de noi. Și cel mai important sunt părinții copiilor din clubul nostru, care întotdeauna sunt alături de noi, ne ajută în amenajarea sălii, în derularea competiției, sunt acolo lângă noi, că doar eu cu morții nu putem să facem. E foarte interesant pentru oricine să participe prima dată la o competiție. Mă gândesc acum la copilașii din clubul dumneavoastră. Dumneavoastră îi simțiți, fiind acolo cu ei zi de zi, sau aproape zi de zi, poate ne spuneți din culise ce simt ei în fața, să zic, provocării, în fața concursului, că sunt mai mici, că sunt mai mari. Da, de obicei este un stres, un stres pozitiv, toată lumea așteaptă cu nerăbdare, mai ales copilașii care acum o să vadă prima dată, avem copii care prima dată participă la concurs, acum încercăm în timpul antrenamentelor să simulăm concursul, cum se intră, cum se iese, cum să se așeze pe ringul de dans. Da, deci lucrați și la asta, nu doar la organizare. Da, da, la tot. Da, păi organizarea e așa în timpul meu liber, da, cum ar veni.
Normal că la antrenamente suntem mai mulți antrenori la club și nu o fac doar singură. Însă copilașii care au experiență, totuși dansând acasă, este puțin altfel, mm-hmm. pentru că vine bunica, bunicul, prietenul, prietena, colegii de clasă și și ei au un alt fel de stres, vor să demonstreze, vor să danseze cel mai bine. Avem și grupa de seniori care tot în partea de deschidere o să danseze un vals vienez, un grup foarte frumos, care a avut un mare succes în toamna aceasta și ei își invită prietenii și normal că este puțin stres acolo. Că tot spuneați mai devreme că unii dintre părinți zic că nu e bărbătesc. Chiar acum mă gândeam, ce mai bărbătesc să se uite la tine, nu știu, 30 de fete gândindu-o, mamă, ce bine dansează da. Băiatul acela. Așa este. E chiar că e bărbătesc asta. Da. Trebuie să încheiem și noi imediat, mai zic o dată, pentru cei care și-au deschis mai târziu televizoarele, 9 decembrie, sâmbătă, nu trebuie să ratați Cupa Dance Art aflată la 10-a ediție, foarte multe surprize pentru dumneavoastră, câteva prezentate de președintele ACS Dance Art, Shomodi Cotolin. Dacă dumneavoastră mai vreți să spuneți ceva acum la final de material. Eu aștept Târgu Mureșenii ca să vadă ce înseamnă un concurs de dans, să vadă frumusețea mișcării pe muzică, să susțină perechile din Târgu Mureș, pentru că au nevoie de susținere și să petreagă câteva ore alături de noi. Mulțumesc pentru prezență, mulțumesc pentru plăcerea acestui dialog și pentru această a 10-a ediție, pentru că nu se putea a 10-a fără prima, a 2-a și așa mai corect. Departe. Dragii mei, rămâneți alături de programele televiziunii Târgu Mureș și rămâneți alături de programele oferite de ACS Dance Art și asta știți la ce mă refer. Toate cele bune, la revedere!